Frumoșii mei gemeni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna noiembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în gemeni. Începem cu primele 3 mesaje pe care trebuie să le mai auziți de pe acest canal. Poate vorbesc așa un pic, nu știu, incoerent, dar cum am avut probleme cu dentistul, probabil că nu vocalizez foarte bine cuvintele. În fine, primul mesaj pentru voi. Wow, avem un nu aici. Ok. Probabil că nu trebuie să faci ceva sau trebuie să te oprești. E un răspuns negativ. Dacă aștepți un răspuns, răspunsul probabil că este negativ. Avem forța și primii pași. La capătul cărților avem fă un pas. Aici avem, hai să spunem așa, ok, poate că tu ce vor să ne transmită aceste cărți este că probabil vei primi un răspuns negativ sau ceva în viața ta nu va funcționa cum crezi tu sau nu va ieși. E cumva, ți se spune nu, acum nu. Poate nu e acum, poate e pe mai târziu. Însă aici e vorba sau nu trebuie să faci un lucru anume, voi știți. Aici e vorba despre ok. Dacă răspunsul este nu, de start, și asta îți produce agitație, asta te dă peste cap cumva. E ca și cum, de ce eu nu pot să fac lucrul respectiv sau de ce eu în viața mea nu se întâmplă lucruri, nu știu, habar n-am. De ce nu pot controla, da, anumite situații. Aici e un soi de contradicție. De ce? Pentru că ți se spune, următoarele 2 mesaje sunt fă primul pas și aici fă pasul, da? Aici primii pași și fă pasul. Chiar dacă tu, în ciuda refuzului, hai să spunem așa, nu știu, refuzului vieții, să zicem, că se pune viața împotriva unui avans de-al tău, chiar dacă aici ți se spune să încerci să-ți păstrezi calmul, chiar dacă rezultatele sunt negative, tu rămâi pe poziție de respiră, dar nu sta pe loc. Perseverează. Faptul că avem de 2 ori același mesaj cu primii pași și fă pasul are legătură cu perseverența. Chiar dacă nu funcționează ceva, tu mergi în continuare pe calea asta. Dacă o altă variantă ar putea să fie, dacă haosul este prea mare și vezi că se face din ce în ce mai mare, da? Renunță. Nu știu cum pot să explic această carte ca să se înțeleagă unde sau care este limita în care tu va trebui să zici ok, nu mai trebuie să insist aici, trebuie să plec. În momentul în care pare că se produce acel efect de bulgăre de zăpadă care din ce în ce se face mai mare și mai mare și mai mare. Pentru că sunt 2 variante complet diferite. Prima variantă vorbește despre chiar dacă primești un refuz, tu insistă și mergi pe calea asta. Iar a doua variantă este total opusă. Când tu vezi că bulgărele se face și haosul e din ce în ce mai mare în viața ta, ieși de acolo. Este singurul indiciu care pot, sau exemplu pe care pot să îl dau ca să înțelegeți cam care este următorul pas pe care trebuie să-l faceți, ori să perseverați, ori să renunțați. Voi acum știți, nu știu, în ce arie vi se potrivesc aceste mesaje, unde există haos sau unde trebuie să
perseverați chiar dacă există niște frâne din exterior. Foarte interesant. Mai departe, alte mesaje pentru voi. Avem 3 de cupe. 3-ul de cupe este cartea prieteniei în primul și în primul rând. Și mesajul este următorul. Reunește-te cu clanul tău. Poate că ar trebui să, nu știu, să-ți cauți persoanele din jurul tău cu care tu poți să ai conversații deschise, în care să vorbești despre aceste frâne, aceste refuzuri, despre acest haos din viața ta. Poate că ar trebui să, nu știu, să cauți un pic de viață socială, ca să poți să, poate de ce nu, să te îmbărbătezi, îmi vine să spun, cu așa mesajele, ca acolo să găsești forța în celelalte persoane, să găsești forța să faci față acestui, nu știu, haos, uragan, sau să perseverezi pe acel drum, da? Chiar dacă pare haotic. Justiția, următorul mesaj. Rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Acum, adevărul nostru este cel care considerăm noi că adevărul nostru din punctul meu de vedere, da? Acum să ne înțelegem. Când eu spun o țin pe-a mea adevărul meu, da? Rămân la adevărul meu, este când eu văd din punctul meu de vedere care este adevărul din viața mea. Este haotică viața mea, am parte numai de dezastre în viața mea. Ăsta e adevărul meu, nu mi-l poate schimba nimeni, realitatea nu mi-o poate schimba nimeni pentru că ăsta e adevărul meu. Dacă e pe pozitiv, accept într-un fel sau altul și zic ok, acest haos poate că l-am creat eu și perseverez ca să îl rezolv, de ce nu? Sau acest haos l-am creat eu și din ce în ce se face mai mare și ar trebui să ies de acolo când văd pericolul că se face prea mare. Justiția este o carte a adevărului, este o carte a, hai să spunem așa, a rezolvării problemelor. Aici e un soi de mesaj care încearcă să te liniștească și îți spune că dacă rămâi la adevărul tău, totul va ieși bine. Eu consider că, indiferent de adevărul nostru, dacă nu-l acceptăm și nu-l conștientizăm, nimic nu se rezolvă sau nu va fi bine nimic dacă noi nu facem ceva. Primii pași și fă un pas ne indică faptul că trebuie să faci ceva. Nu poți doar să rămâi pe loc și să gândești sau să accepti acest haos și pur și simplu să susții adevărul tău, mai ales dacă ori aici este vorba despre nu vreau să mă ajute nimeni, este adevărul meu, este mizeria mea, este haosul meu, eu trebuie să-l rezolv. Da, poate fi adevărul tău, însă va trebui să faci anumite eforturi, chiar dacă nu recurgi la altcineva. Justiția are legătură și cu acte, documente, știm cu toții. Acum eu nu știu dacă poate fi vorba pentru unii dintre voi despre un constant primești răspuns negativ de la niște birouri, să zicem așa, da? Care nu-ți rezolvă o problemă, domne, te tot amână, te tot refuză și așa mai departe. Și aici e vorba despre, ok, încearcă să cauți, da? Caută, fă primii pași, da? Caută îndrumare sau caută să te reunești cu persoane care te pot ajuta, 3 de cupe, susținându-ți adevărul. Tu știi care e legătura aici. Nu aș spune neapărat că e vorba despre un divorț sau că e vorba, da, justiția poate să ne indice aceste lucruri, însă e vorba despre, ok,
dacă mă tot amână tribunalul sau birourile, da? Eu ce am de făcut? Ori renunț, da? Ori rămân acolo la adevărul meu și nu mă las până nu rezolv. Sunt doar două variante. 9 de bâte. 9 de bâte vine cu următorul mesaj. Va fi nevoie de mult mai mult ca să te învingă. Dragii mei, eu am impresia că aici unii dintre voi, într-adevăr, vă luptați probabil de ceva vreme cu o anume situație complicată. Poate fi vorba despre o complicăciune din punct de vedere amoros, un divorț poate, sau imaginea unei, nu știu, cealaltă imagine a celuilalt, imaginea celuilalt de fapt care nu vrea să divorțeze și te ține încurcat sau mă rog, tu nu vrei să divorțezi, nu contează. Sau, mă rog, indiferent despre ce vorbim când vorbim despre justiție, că nu e neapărat divorț, insist, acte, documente, habar nu am, tot felul de chestii de genul, moșteniri și altele, da? Tot ceea ce avem de rezolvat la instituții de stat, da? Indiferent ce se întâmplă în viața voastră, indiferent câte refuzuri ați primit, indiferent câte refuzuri încă primiți, indiferent cât de multe piedici aveți, indiferent cât de greu și de complicată este situația, aici mesajul este clar. Va fi nevoie de mult mai mult ca să te termine, ca să te ucidă, ca să te învingă. Tu poți, într-un fel sau altul, tu poți, însă va trebui să cauți un sprijin, nu poți să o faci singur. Aici e vorba despre a căuta un nucleu de persoane, că sunt persoane prietene, că sunt, nu știu, un grup de avocați, că sunt, habar nu am, pot fi multe, să zicem așa, într-un fel sau altul, mai multe de spus, însă tu perseverează, mie vine să spun perseverează, nu cred că e vorba despre oprește-te, nu cred. Avem 3 de spade, mesajul zice e bine să plângi. Poate unii dintre voi aveți nevoie să vă descărcați cumva frustrările, pentru că pare că e frustrantă situația. De ceva vreme tot numai injustiție, tot numai refuzuri, tot numai incorectitudine față de voi. Ți se cere putere, ți se cere, poate ai fost puternic, poate trebuie să fii în continuare puternic, însă aici e vorba despre atunci când nu mai poți și colapsezi, că e normal să colapsăm, dragii mei, toți suntem oameni, dă-ți voie să colapsezi, plângi, întinde-te pe jos, urlă, fă cum îți vine, ce simți în acel moment, ca să poți să faci acel catarsis. Acum, mai vine o altă variantă care probabil are legătură cu a spune tu nu. Dacă unii dintre voi nu știți să spuneți nu sau nu știți să puneți niște limite unor persoane care, nu știu, uite așa, vă dă peste cap, da? Vă dă viața peste cap și voi nu știți să puneți limite, aici e vorba despre fă primii pași și învață să pui limite. Chiar dacă aici vorbim 3 de cupe, cartea prieteniei, poate că vorbim despre prieteni invazivi, poate ai prieteni care, nu știu, nu neapărat că e vorba că au interese la tine, nu. Poate fi vorba că acești prieteni își aduc în viața ta, da, problemele lor personale care te afectează pe tine, îți dă ție vibra peste cap, da? Vibrația ta peste cap, feng shui-ul, cum zic eu câteodată. Justiția spune, rămâi la adevărul tău, justiția este coerență mentală. Doamne, eu văd și îmi dau seama că persoana asta sau persoanele astea îmi dau mie practic viața peste cap cu propriile lor probleme. Învață să spui nu. Practică. E o chestiune de fă primul pas. Începe să practici refuzul și limitele. Nu trebuie să rămâi cu acea impresie, pentru că nu ne dăm seama cât de mult ne poate afecta o situație de genul ăsta până când nu începem să simțim acest 3 de spade. Simțim, nu știu,
începem să plângem așa din senin, nu ne dăm seama. Și nu vorbim neapărat doar de depresie, vorbim despre sentimentele alea de nu mai pot. 9 de bâte, o carte a lui Nu mai pot, însă mai poți. Dar ideea care este aici? Că de multe ori avem impresia că noi putem să ducem și problemele altora și ne încărcăm și zicem, nu, că pe mine nu mă afectează problemele lui Vasilica. În momentul în care simți tensiunea asta de îmi vine să plâng, nu știu de ce, nu înțeleg de ce, ei bine, să știi că te afectează și tu nu-ți dai seama. Așadar, pune o limită și spune-i acele persoane sau acelor persoane, îmi pare rău, dar nu pot să te mai ascult. Acum, cel puțin, nu. Wow! Poți să dai explicații, bineînțeles, justiția spune, rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine, adică tu poți să dai explicații de rigoare, îmi pare rău, însă tu provoci haos în viața mea pentru că vii cu problemele tale și mă afectează pe mine. Este adevărul tău, de ce să nu îl spui? Da? Foarte interesante, multe variante aici la voi. Hai să vedem îngerii iubirii ce au de spus. Compromis, căsnicie și codependență. Wow! La capătul cărților avem împăcare. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, vorbim aici despre o relație în care probabil sunteți căsătoriți. Însă între voi s-a instalat mai mult, da, există această afinitate, cum să o numim, compromisul ce înseamnă? Că există un angajament între voi doi ca parteneri de viață, da? Căsnicia asta este legată de un angajament, însă se bazează foarte mult pe codependență. Codependență ce înseamnă? Ori dependență emoțională unul față de celălalt, ne-am obișnuit unul cu celălalt, nu vedem inimioare pe aici ca să ne arate faptul că lucrurile stau pe roz între voi. Vedem din contră, poate multe contraziceri, vedem din contră foarte multe momente în care poate vă certați, acel haos, da, cu această carte a forței aici. Poate că au existat, nu știu, nu neapărat, poate să fie 3 de spade, 3 de cupe, ne poate arăta imaginea unei trădări, ori unul, ori celălalt au avut alte aventuri în exterior, poate că s-a pus pe masă și tema justiției, da, adică poate ar fi mai bine să ne despărțim, însă încă mai aveți putere, să spunem așa, amândoi aici, să mai rezistați în această căsnicie. Avem imaginea împăcării. Poate că indiferent dacă s-a trecut printr-o perioadă urâtă, cu trădări, cu înșelăciuni aici, da, cu triunghiuri amoroase, nu v-au omorât căsnicia. Ideea este că amândoi vă angajați în această, să rămâneți în această căsnicie, însă legătura este una, insist, de codependență, de atașament foarte mult. Acum, emoțiile, voi știți, sau mă rog, sentimentele pe care le aveți față de partener și reciproc, da? Pentru că se poate citi viceversa, sunt practic de atașament. Atașamentul este nesănătos? Cine spune că e nesănătos? E nesănătos în momentul în care noi acceptăm sau nu punem limite, când rămânem în această căsnicie doar din motive de alte, nu știu,
siguranță, alt tip de siguranță. Că mi oferă partenerul siguranță emoțională, că mi oferă siguranță materială, că mi oferă, nu știu, un statut sau alte chestii, însă relația mea cu el este una de haos sau toxică. Atunci este nesănătos. Nu există un atașament sănătos când există foarte multă toxicitate. Nu văd să existe toxicitate, văd că există doar ideea de trădare. Voi știți ce limite trebuie să puneți în această căsnicie sau acestei persoane, sau mă rog, se poate citi viceversa, ce limite trebuie să vă pună el vouă, da? Voi știți care este problema cea mai mare cu care voi vă confruntați. Puteți să o rezolvați aici cu justiția, bineînțeles, dacă începeți să faceți lucrurile diferit. Fă un pas, ți se spune, de 2 ori. Faceți lucrurile altfel. Dacă sunteți singuri, dragii mei, acum atenție mare. Unii dintre voi poate că sunteți într-un triunghi amoros, chipurile sunteți singuri, însă sunteți hai să zicem, într-un triunghi cu cineva care are o relație oficială acasă. Tu știi ce fel de haos vrei să trăiești în viața ta amoroasă. Aici ți se spune că nu este, hai să zicem așa, sănătos pentru tine. Ți se spune să pleci, să faci pasul, să ieși de acolo. Una dintre variante. Alții dintre voi, cei singuri, avem imaginea împăcării. Poate că unii dintre voi, nu știu, cineva cu care voi ați avut ori un fost partener, atenție, fost soț sau soție, că avem aici imaginea căsniciei, ori un partener de care tu te-ai despărțit sau ai divorțat, se va întoarce în viața ta și îți va promite, nu știu, mare acusarea. Răspunsul e nu. E ca și cum tu știi dacă vrei să pui botul la vrăjală, cum se zice. Consultă-te cu persoanele care cunosc această fostă persoană din viața ta și vezi care e adevărul tău în privința acestei persoane sau în privința relației pe care ai avut-o cu ea. Pentru că dacă era o relație toxică, răspunsul e nu, trebuie să fie nu din start. Ce vrei să cauți tu, de fapt, din nou în aceeași roată? Aici e clar că ți se spune du-te, pleacă de acolo. Nu căuta niciun fel de, hai să spunem așa, nu căuta să accepti vrăjala pe care ți-o spune persoana asta, că se compromite, că se bla bla bla. Nu. Chiar dacă poate tu mai ai încă o slăbiciune pentru persoana asta, într-un fel sau altul există aici un atașament pe care tu încă îl mai ai față de persoana asta. Însă rămâi aici trezit cu picioarele pe pământ, adu-ți aminte, ca și cum aici se spune, nu uita în timpul relației cu persoana asta cum a fost relația voastră. Nu uita, aici e imaginea asta. Rămâi la adevărul tău, nu la ceea ce ți se spune, da? Sau ți se va spune. Da, ce să zic, dragii mei? Mai departe. Interesant etalare. Ok, ups, am sărit. 2 au sărit. Avem oceanul, distanțe și călătorii. Avem
dintele care vorbește despre control și schimbare. Și avem, avem soțul, o imagine a unui mascul aici, soțul sau logodnicul cumva, da? La capătul cărților avem păunul care vine cu mesajul sarcină sau bogăție. Acum, primul mesaj este distanță sau călătorie, ca și cum voi trebuie să știți să puneți mesajele, sunt pune o distanță, pune o limită, spune nu. E cazul să controlezi tu ce vrei să schimbi în viața ta. Dacă e vorba despre căsnicia ta, tu trebuie să știi ce schimbări aveți nevoie să faceți. Ce limite, nu neapărat să vă distanțați, ce limite trebuie să pui în căsnicia ta sau ce limite trebuie să-ți pui tu ție în căsnicia ta. Atenție la sarcină, dacă nu vreți să rămâneți însărcinați, dragii mei, protejați-vă, aveți mare grijă, mă mănâncă nasul rău de tot, nu știu ce sunt. Dacă aici e vorba despre bogăție și vorbim despre atașament, dacă voi rămâneți în această relație doar pentru că singurul angajament care este banul între voi doi, aici e ca și cum se spune, domne, asta nu e viață cumva. Este o chestie, o roată în care te învârți. Pentru că nu se vede să fii cu adevărat fericit în această căsnicie, ci singurul lucru care te leagă este atașamentul material, poate să fie. Și aici răspunsul este du-te, fă pași, pleacă de acolo. Acum, nu luați mot-a-mo, dragii mei, faceți ce vreți, că doar de-aia aveți liberul arbitru. Eu citesc niște mesaje care depinde de situația fiecăruia dintre voi. Dacă relația voastră e de 2 lei, ca să nu zic alte cuvinte urâte, mesajele sunt astea. Du-te, Doamne, odată că n-ai ce, Doamne, iartă-mă să mai faci acolo, dacă stai doar pentru bani. Cam asta e imaginea. Dacă nu stai pentru bani și așa, schimbați fișa. Trebuie să faceți ceva ca să puteți să faceți ca această căsnicie să nu rămâneți compromiși sau angajamentul să fie doar din cauza că, vezi, Doamne, avem 20 de ani de căsnicie sau avem 5 copii sau uite, sunt gravidă din nou și trebuie să stau aici cu ăsta și nu mai am niciun sentiment pentru el, dar vai, stau din milă, că de ce să... Da, sunt o grămadă de chestii care ne vin în căpățână în momentul în care încercăm să ne dăm explicații de ce nu vrem, Domne, să plecăm din relația asta. Ce te ține acolo? Tu știi. Eu nu pot să zic, du-te, divorțează, ieși, habar n-am. Important e că trebuie să știi să zici nu, trebuie să începi să schimbi lucrurile, trebuie să faci schimbări în legătură cu căsnicia ta, în legătură cu persoana asta sau dacă ai de gând să te împaci cu o fostă persoană cu care ai avut o relație toxică, e din nou liberul arbitru, e treaba ta. Nu trăiesc eu acea relație toxică, ce o vei trăi tu. Ideea este fă ceva. Fă ceva. Trebuie să existe schimbări. Da. Hai că poate mă înjurați iarăși, că am primit niște înjurături data trecută. Ok, na, că s-a întors aici spada care spune fă o schimbare sau fă schimbarea, tu știi ce schimbări trebuie să faci. Fă-o. Ți-ai câștigat toate
hai să spunem așa, drepturile, într-un fel sau altul, vine mesajul și adu-ți aminte să practici iubirea de sine. La capătul cărților avem nostalgia care spune centrează-te pe acum și aici. Dacă în această imagine vedem acești nori deasupra capetelor acestor două persoane, iar aici avem această roată care pare un vârtej haotic în jurul tău, adică în viața ta, vorbim despre ok. Ce este, Domne? Ce nu e? Ce nu e coerent? Ce nu e ok în viața ta? Concentrează-te pe acum și aici. Uite-te în prezent în viața ta și vezi ce ai nevoie să schimbi și ce ai nevoie unde ai nevoie să pui piciorul în prag, să spui nu mai vreau asta. Unde ai nevoie să începi să faci pași de acolo, da? Unde ai nevoie să vezi anumite aspecte din relația ta care, ăsta era invers, care să nu te țină în relație doar din depănarea amintirilor, vai ce frumos era când ne-am întâlnit prima oară, da? Aici e multă nostalgie. Și care nu îți arată, care îți arată de fapt o lipsă de iubire de sine, într-un fel sau altul. Și aici ca și cum ți-ai câștigat toate drepturile, sau mă rog, da, drepturile. Această persoană stă foarte relaxată, citește o carte pe malul mării, e foarte liniștită. Și aici avem aceeași imagine cu o persoană care, chiar dacă în jurul ei există un haos, ea e foarte zen așa. Ce-mi transmit mie aceste două mesaje e ca și cum te-ai obișnuit. Te-ai obișnuit și te-ai adaptat. Acum tu știi. Tu știi care e adevărul tău aici. Eu nu pot să zic altceva. Faptul că ți se tot spune că să faci un pas, să pui niște limite sau distanță sau să faci schimbări, mesajele sunt de schimbare. Că tu nu o faci pentru că te-ai adaptat atât de bine, na, mă opresc aici și nu am de ce să-mi dau cu părerea personală. Pur și simplu e vorba despre o schimbare, ai nevoie să faci lucrurile altfel de acum înainte. Ceva trebuie să se schimbe. Nu mai am altceva pentru voi, foarte tare. Da, vă pupăcesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ciao!